Salutare toată lumea, numele meu este și bine v-am găsit la încă un episod de Clash of Clans. După cum vedeți, mi-am schimbat și o lumea. Credeți-mă, mi-a luat vreo jumătate de oră. Deci o jumătate de oră. Deoarece cu lumea cealaltă, frate, pierdeam în defense log, nu? Da. Uitați, am avut, acum m-a atacat, nu. Bun, defeat. Bun, deci m-a spart o grămadă. Mi-am construit lumea asta și, băi, frate, eu pe cum o văd, cred că este bună. Mi-am cumpărat tot, mi-am pregadat tot mi-am făcut la ea. Mai trebuie să mai strâng puțin bani pentru Tom Hall, hai să dăm cu și la ceva. Bun, și aici nu știam să dăm un meci, puteam să dăm, uite aici, la asta. Oh, cum am prins-o pe asta, trebuie să dăm un gem. Hai să mai dăm și noi meci, ca să facem aici asta. Hai să dăm și noi meci. Un simplu meci. Spuneam că îl câștigăm, dacă pierdem mai eu am vrut ca să vedeți cum mi-am făcut eu lumea. Hai să câștigăm meciul ăsta, bă. Cred că mi-au bătaie. Pa. Da, mi-au bătaie. Pa, bă. Ei, ia stai puțin. Eu cred în șansa mea. Pentru că am luat 14, dacă ăla ia 8, l-am spart. Hop. Hai, sper să facă 8. Da, m-a spart deja, deci e meciul. Deci, fraților, mâine, să zic cam pe la ora asta, o să postez un clip, un video șmecher. Sper să, cum să vă zic eu sper să fie sper să fie vremea bună, să vă zic eu. Să fie afară cald, na, ca să pot să fac ăla. Da, eu am fost aici, noi ne vedem data viitoare, pa!